Alefantes, alefantes, toate doamnele galantes, din rouă freacă smântâni, între coapse și între sâni, și în burici adânci clocesc, la melci oul boieresc, de aceea nu abdic, alefan, de la nimic, deși mă apucă frica, trece, trece trăsurica, Loboda înfundă burlanul, cade clipa, ziua, anul, drumurile numai pantes, alefantes, alefantes. Ca să ne amintim de Brumaru, nu puteam începe altfel această emisiune. Bun găsit, prieteni, suntem în urmă cu vreo 6-7 luni. Bun găsit invitatului meu, Bogdan Crețu, bine ai venit. Bine v-am găsit și bună ziua tuturor. Mult mai târziu decât ne-am fi dorit oricare dintre noi, mărturisim și chiar așa vreau să începem. Această emisiune era programată pe 23 martie și am fost gata, închiși în izolarea despre care poate Brumaru ar fi avut multe să ne spună. Da, nu i-ar fi plăcut. E mai târziu, dar nu-i prea târziu și așa cum o să și discutăm, se văd aici cărțile care au apărut sau au apărut la începutul anului. Emil Brumaru are timp. Are timp, parcă scrie în continuare, așa încât zic eu că urmează e bine. Să spun, în legătură cu aceste două volume, spun eu numele primului volum, să ne îndepărtăm încet, încet de viață. Și al doilea? Și al doilea, la ruinurile galanteriei. Cele două volume, eu spun doar despre primul, mi-au ținut mie de urât în tot acest timp și m-am gândit dacă Brumaru n-ar fi găsit o rimă bună la izoletă, că oricum parcă era un cuvânt inventat de el însuși. Poetul Brumaru are o posteritate, o postumitate foarte zglobie, dacă vrei, chiar putem spune așa, foarte tinerească. Foarte harnică, oricum. Harnică și întreținută de tot fel de întâlniri, întâmplări și iată, cărți publicate. Da. Și senzația mea a fost o vreme că scrie în continuare, numai că nu mai iese prin ea și nu o mai sună. Adică o vreme au apărut poemele lui însoțite de desenele Zanfirei Zanfirescu la fiecare două săptămâni în Observator Cultural. Lumea vorbea despre el de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat, până și conturile de Facebook funcționau și funcționează de atunci și parcă erau, mă rog, se primeau tot felul de mesaje. După aceea poate încă, nu poate, cu siguranță creierul meu nu se acomodase, încă nu absorbise așa ideea că nu mai e. După aceea m-am trezit cu teancul postumelor și eu știam de la el că sunt destule. Se plângea că trebuie să le pună în ordine, că n-are chef, da, că e obosit, că ce face, ce face el cu poeziile alea, că da. În fine. Și am crezut că sunt acolo. El îmi spunea că sunt poeme pentru câteva cărți. Dar că întotdeauna îmi punea între paranteze, pentru că puteau să fie, puteau să nu fie, oricum el gonfla, el hiperboliza. Da, știam că sunt. Pentru că îl vedeam că scrie, le publica pe contul de Facebook și acum îmi spune multă lume că devenise un soi de tabiet, așa, mulți și începeau ziua deschizând telefonul, mergând pe pagina lui Emil Brumaru și citind un poem, două proaspete abia scrise sau poate numai, să zic, aranjate, scrise cu o zi, două, trei înainte. Dar în fine, când am văzut un teanc pe care recunosc că abia am reușit să-l car acasă, am fost impresionat și rămân în continuare cu senzația că Emil Brumaru scrie în continuare. Trebuie să spunem în cifre. Spunem. Cifre nu știu ce înseamnă. Cifre înseamnă două cărți.
El ar fi zis două cărțoaie, nu? Că îi plăceau cărțoaiele. Ar fost bucuros să da, să țină spus, mână. Ar fi spus că e periculos să adormi cu așa ceva, te poți răni. Sigur, îți cade în cap, mai faci tu un cucui cum mai pățea el, da? Da. Sunt vreo 1600 de texte inedite. Sunt în jur de 1700-1800 de pagini, adică opera postumă e cât nu reușește uneori o legiune de poeți să scrie. Sau unii nu reușesc să citească într-o viață 1700 de pagini. Sigur. Sunt rea? Nu ești rea, dar spune că Emil Brumaru era un poet citit. Și cred că ce se simte acum e faptul că el era unul dintre nu foarte mulți poeți care puteau aduce pe oricine către poezie. Nu numai cititorii obișnuiți, trecuți prin școală, pervertiți, știu eu, așa, cu experiență de lectură. Cred că oricine... Eu am povestit la un moment dat... Vroiam să te rog, pentru că știi cum vreau să fie emisiunea asta? Poți să fii criticul literar, poți să fii directorul Institutului de Lingvistică Alexandru Filip. Eu mi-am încheiat programul. Poți să fii, da, poți să fii proful universitar, poți să... Dar știi cum vreau să fii la emisiunea asta? Prietenul lui Emil Brumaru, să fii tu însuți cel care era împreună cu el și să depănăm amintirea așa cum mai e o carte despre care vom vorbi astăzi. Sigur. Între cei 45 de oameni care și-au amintit despre Emil Brumaru în volumul da, Nicoletei Dabija și să ne spui întâmplarea de acolo, da. Cum i-am blânzit poezia pe... E o întâmplare, sigur... de care mă bucur acum, pentru că am desprins o lecție din ea. Spuneam că Emil Brumaru este printre puținii poeți care seduc un cititor neobișnuit cu poezia. De regulă, oamenii ies din școală cu ideea că poezia e un tip de discurs foarte grav, foarte serios, da, care se discută în orice caz într-un mod nu neapărat plăcut. Luăm un poem care poate fi splendid în sine și îl stoarcem și îl uscăm. Exact. Ce-a vrut să zică poetul? Ce-a vrut să zică poetul? Da, îmi place că e una dintre inepțiile la care nu renunțăm. Eu tot timpul răspund, e treaba lui ce a vrut să spună poetul. Important e ce îmi spune mie textul. Până la urmă, el devine literatură după ce îl citim noi. E o poveste în doi literatura, nu e o poveste solipsistă. Nu e suficient ca un om să scrie închis într-o cameră. E suficient ca alți oameni să vină să citească acele texte și abia atunci ele devin literatură. La fel cum nu e suficient ca un compozitor să așeze niște note pe un portativ ca să existe muzică, e nevoie ca o orchestră să vină să interpreteze acea partitură și niște și oameni să rezoneze, să vibreze ceva și atunci discutăm despre muzică. Emil Brumaru era unul dintre acei poeți care, mă rog, unul dintre puținii poeți capabili să se ducă imediat. Povestea mea dintr-o tinerețe, să-i zic, mai goliardică, așa, datează, nu mai știu, cred că de prin 2005, îl cunoșteam atunci pe Brumaru, când, cred că pe undeva pe la o terasă, împreună cu niște prieteni, unii dintre ei poeți, cu Radu Vancu, cu Dan Sociu, dacă pe ei mi-amintesc, sigur, erau mai mulți, dar s-au evaporat, am avut de-a face cu un soi de interlop, era evident ce căuta pe acolo, după cum vorbea, după cum se purtau ceilalți cu el, venit probabil să ceară taxa de protecție, nu așa se numește. Eu sunt foarte naiv și cred că am răspuns un pic arogant aroganței lui, a urmat așa un soi de amenințare, unul dintre prieteni a explicat că noi suntem tineri, scritori, nu știu ce premiu sărbătoream, unul dintre noi luase un premiu. Și el a zis, ce sunteți, poeți? A, poeți? A, poezie de-astea, Eminescu de-astea? Zice, păi, zi o poezie. În fine, și cred că a început prietenul meu, Radu Vancu, să-i recite din Emil Brumaru. Și am observat, și din Ion Mureșan. Poemele despre alcool al lui Ion Mureșan și poemele cu sticle și cu sâni și cu coapse și cu toate al lui Emil Brumaru. Și deodată am observat cum fizionomia ei se schimbă, cum se îmblânzește, cum se relaxează și ușor, ușor a devenit foarte interesat. Mai știi, da? Mai spune una și a început ușor, ușor să exclame, este extraordinar.
Și păi asta e poezie despre ce mă interesează și pe mine. Nici nu știam că se poate așa ceva. Și ușor, ușor s-a transformat dintr-un personaj fioros, gata să colecționeze câteva scalpuri, într-un om prietenos, calm, mă rog, chiar cald. După aceea ne-a spus că trebuie să-l căutăm oricând avem nevoie. Firește că n-am făcut-o. Poate aveți nevoie, mă rog. Ne-am mai întâlnit după aceea, tot pe acolo, a fost întotdeauna, ți-am văzut numele în ziar, ți-am văzut poza în ziar. Devenise deodată, deci două lumi se întâlniseră. Prin poezia lui Brumaru. Și asta n-are, nu spune nimic despre mine sau despre noi. Spune foarte multe despre poezie, nici măcar despre interlopul ăla. Nu spune foarte, nu, sau spune ceva, spune că orice om are în el deschiderea asta, dacă dintr-o întâmplare fericită îi se deschide ușa potrivită. Iar poezia lui Emil Brumaru este o astfel. N-am văzut un om care să rămână vreodată inert sau apatic sau indiferent sau... citind un am mai făcut o experiență când lucram la antologia din 2018, 80 de nimfe într-un dulap. E ultima carte antuma lui Emil Brumaru. Și stăteam cu cărțile undeva în pat, multe cărți, cu laptopul, și fiul meu, care era în clasa, acum e a cincea, deci era clasa a treia, a doua, a treia, s-a dus și a început să citească din... luase primul volum din opere, acolo sunt poezii cu minți, primele volume ale lui Brumaru, și l-am văzut că râde foarte bucuros, râde. Și m-am gândit că o fi dat de vreo poezie mai descheiată la nasturi, mai așa. Nu! Citise, când înserează albușurile nouă, mă rog, niște versuri, dintr-un câine curge o limbă. Și da, mă întreba, bun, cum se poate ca din jar câinele nostru să curgă o limbă? Și atunci, de câte ori câinele nostru e foarte încins de căldură și zice, uite, dintr-un câine curge... Am văzut o reacție de copil, care nu-i imbibat de cultură, mă rog, a citit, având o reacție spontană, proaspătă, la poezia lui Emil Brumaru. Și atunci m-am gândit că dacă poezia lui Emil Brumaru poate să îmblânzească și un copil de 8-9 ani și un rachet sau un interlop, cum era respectivul, înseamnă că ceva e acolo. Domnul scriitor, că tot ți-am văzut de foarte multe ori poza în ziar, aș zice și eu, zi-ne o poezie. Imaginează-ți că ești acolo și știu că știi poezii, că de-aia întreb, dar îmi vine bine să pun întrebarea în felul acesta sau să fac rugămintea. Spune-ne o poezie. Din Emil Brumaru. Evident. Apoi nu știu. Știu, bineînțeles, că dacă l-ați fi întrebat pe el, ar fi bâlbuit, ar fi bodogănit și ar fi zis, câteva ce poezie, minute. Domnule, lasă-mă, domnule, în pace. Lasă-mă, domnule. Lasă-mă în pace. Nu știu, domnule, dacă sunt un bun recitator al lui Emil Brumaru. Îmi place cum e în stare din trei versuri să facă o atmosferă în care te simți acasă. Când se spune că e un univers domestic, nu înseamnă că înșiră niște obiecte, nu, înseamnă că îți dă senzația aceea de căldura unui cămin, că ești acasă. Nu știu, motanii se frecau de damigene, femeile se încurcau în gene și ne era la toți atât de lene, torceau femei de angora în pat. Poate continua, da? Nu-i nevoie de foarte multe versuri ca să te muți în altă parte. Pe când, totuși, impregnați de poezia lui Brumaru, mărturiseai la un moment dat că nu mai mănânci, nu mai desfaci niciodată o portocală cu inocența unui mâncător de portocale. Păi, da? Emil Brumaru era în mod clar un... Și asta se întâmplă cu mari artiști, nu mai poeți. Ei încep să vadă lumea prin interesul pe care l-au. Eu sunt convins că și un inginer genial, un inginer foarte bun, reconstruiește lumea permanent. Un arhitect face la fel. Un pictor o vede prin potențialul ei plastic. La fel, un scriitor o vede transformând-o permanent, o vede de fapt imaginându-și-o prin interesul lui, așa cum o vrea. Sigur, Emil Brumaru nu vedea în portocală un simplu fruct pe care când dezbraci o portocală și o lași în pielea goală și ajungi la miezul adânc peste care îngeri plâng și așa mai departe. Și atunci îți dai seama că decojitul al portocalei devine un gest, nu, mă rog, un gest erotic în sine, dar mai ales un gest care dezvăluie o taină, pentru că și erotismul e o taină.
Iar în poezia lui Emil Brumaru, chiar în primele poeme alea care par foarte pure și chiar sunt pure, foarte multă puritate și candoare în poezia lui Emil Brumaru, gesturile uzuale, gesturile anodine, banale, cărora cei mai mulți dintre noi nu le acordăm nicio semnificație, capătă deodată o încărcătură, a spune, o încărcătură magică pe care numai poezia o face, adică mută faptele din conturul lor. Da? Iarăși foarte interesant că, în afară de acest, spuneai despre primele poezii ale Inocentului Brumaru, culmea este că și ulterior avea această inocență, deși cuvintele erau dintr-o altă, nu erau nimic stricător, ca să spun așa. Sigur, toată lumea s-a scandalizat când a publicat Infernala Comedie, cred că în 2005. Poemele erau de prin 1973-75. Da, se vindeau în țiplă, nu? Da, sigur, interzise. Acum, sigur, noi nu avem nicio problemă dacă auzim toate cuvintele alea pe bulevardul Lăpușneanu sau în fața universității, sau dacă le citim pe ziduri. Problema e că dacă le citim într-o poezie, ni se pare deodată că trebuie să fim șocați. Mă rog, poate ține de o anumită mentalitate, poate ține de o anumită tradiție mai pudibondă a literaturii române. Dar eu cred că vulgaritatea nu e o problemă de lexic, de vocabular. Poți fi vulgar folosind numai cuvintele din dicționarul pentru școlari. La fel cum poți fi delicat, poți fi suav, poți fi plin de candoare folosind cuvintele alea așa zis tabuizate. Cuvintele nu sunt murdare în sine. Noi le putem curăța de tot trecutul pe care nu sunt nici naive, sigur, dar un poet le poate spăla de tot trecutul pe care îl au în spate sau le poate murdări foarte așa simplu. Se face că înjurătura uneori poate fi tandră dacă e spusă cum se... Cu siguranță. Unificația poate respectivă. Fi tandră, sigur că da. Când... Deci asta e frumusețea și echivocul poeziei, prieteni. Am zis că nu-l invităm pe profesor, dar uite că până la urmă despre asta vorbim. Spune-mi, cum te simți cu cărțile în față, acestea cu care ai lucrat, cât timp ai lucrat? Puțin. Puțin, pentru că erau aranjate, vreau neapărat să spui asta, că erau la virgulă, erau nu foarte ordonate. Nu erau la virgulă. A. Eu am găsit niște hârtii în mare devălmășie, așa, în mare dezordine. Da. E clar că Emil Brumaru revenise pe texte, le scosese la imprimantă, le corectase, îndreptase, avea variante la ele. Dar eu, așa cum au apărut în cele două volume, eu am imaginat, eu le-am ordonat pe grupaje, 7 grupaje de poeme, eu le-am dat titlurile volumelor, titlurile grupajelor, am încercat cumva să le pun într-un, nu știu, să găsesc un algoritm. De lucra n-am lucrat mult pentru că speram să iasă la târgul de carte din noiembrie anul trecut și sigur că nu au putut ieși. Așa am încercat, așa, în fine, a fost așa un soi. Am lăsat totul și am stat îngropat vreo săptămână în cărți, le-am citit. După aceea a lucrat foarte bine Ioana Neci, care a fost redactor de carte la editură. Editura Polirom are un merit, zic eu, a acceptat proiectul. La început credeam că e un volum, după aia ne-am dat seama că nu avem nicio șansă, nu pot să vii. Oricât de cărțoi ar fi, da? Sigur, nu. Un volum de poezie, oamenii știu, primul gest al lecturii e mâna care ține carte, adică nu pot să vii cu dexul în fața oamenilor. Cum mă simt? Adică ești diferit? Asta încerc să spun. Eu sunt diferit. Orice om... Nu sunt foarte mulți oameni care te schimbă. Eu am avut norocul câtorva astfel de întâmplări, de întâlniri fundamentale și, în mod clar, Emil Brumaru este una dintre ele, dintre puținele. Da? Și iarăși am venit după ce îi admiram poezia, o știam pe de rost și după am reușit să pe stradă. Mă rog, da, îl pândeam pe stradă, poate. Mi se părea interesant. Eu am în continuare naivitatea asta, dar pe care nu vreau să o scap pe jos.
Am impresia că un om, un mare scriitor e un om, e un om aparte. Adică e un om schimbat de ceea ce face. Nu orice scriitor, ci ăla pe care eu l-admir foarte, foarte mult. Ăla care m-a făcut să văd lumea altfel. Și atunci se pare că orice gest, și dacă se scarpină la ochi, și dacă se uită la ceas, și dacă bagă mâinile în buzunar, orice gest are o, are o semnificație. Pentru că oamenii de felul ăsta trăiesc, de fapt, în propria, în propria operă. Devin proiecții ale propriei opere, se reinventează. Și atunci mă interesa Brumaru ca personaj al Brumaru al ca personaj opere. L-am cunoscut și noi ca jurnaliști. Arhiva TVR Iași, ai văzut că are destule întâmplări. Acum stau și mă gândesc dacă te-ar auzi vorbind, s-ar uita așa pe sus, pe la... Nu? Prin reflectoare și ar zice, serios, domne, nu-i chiar așa, domne. Vrei să ne-l amintim cum ne povestește despre Dolhasca? Da, cea cum să nu. Plină de sunt foarte multe imagini ale Dolhascăi, să zic, nu? Rezervația în, de în, în aceste cărți, în aceste poeme din ultima perioadă, adică poezia, ultima poezie, ultimele poeme scrise ale lui Emil Brumaru au foarte multe trimiteri la Dolhasca. Vedem. Mi-am fost medic la țară în vreo 12 ani, la Dolhasca. O comună foarte mare, era 9 sate, era cea mai mare comună în județul Suceava, cu vreo 4 biserici, 4 preoți, pentru care unul era poparoată. Da. Da. Și mai înainte de a fi medic acolo, se făcea un soi de practică pe care trebuia să o faci tot la țară și fusesem, deci cam cu un an înainte, prin anul între vacanța din anul 5 și anul 6, fusesem tot la Dolhasca ca să fac practica. Și atunci am scris foarte mult în luna aia, jumate sau cam așa ceva, adică neașteptat de mult. Lucrul ăsta mi s-a mai întâmplat pe la 18 ani, când a fost prima și ultima dată în satul natal al lui taică-meu, din Basarabia, în fundurii vechi, unde era o atmosferă absolut colosală, pe la 18 ani. Ce fel de atmosferă? Dom'le, în primul rând că tot satul era rudă cu mine acolo. Eu m-am dus la fratele lui tata acolo, care frate era paznic la o bostănărie, dovlecărie de asta, adică stătea, nu făcea nimic, erau niște... Păzea dovleci. Păzea dovleci, pur și simplu, care erau foarte frumoși, galbeni, așa. Tot satul ăla și era bea de samahoncă. Nu știu acum dacă era tot timpul sau numai atunci. Normal, se vorbea în românește, nu se vorbea în altă limbă, numai în instituții, pe la gară, pe la... Nu, era obligatoriu să răspunzi în limba rusă și nu prea știam. Am descoperit un șir săltăreț și nesfârșit de verișoare, eu care e aici, în regat, cum să spun, n-aveam decât un văr, sau nu, doi. Ca după aceea au și venit, când a fost podul de flori peste Prut, au venit în România, n-am mai aveam niciun să le culp, dormeau și pe jos, Verișoară, lângă Verișoară, Ludmile, Natașe, aveau numele de ăsta, slav cumva. Și atunci, la 18 ani, când am fost în satul ăla, am stat vreo săptămână, jumate, cam 10 zile sau 2 săptămâni, am început să scriu, însă eu scriam mai dinainte, dar scriam foarte prost, eram conștient de chestia asta. Tot încercam. Mi-am luat niște caiete, care acolo, pe care scria tetrade, așa. Tetrade înseamnă caiet. Niște caiete subțire, ele sunt vreo 4 sau 5, care le-am scris acolo și care le-am publicat la cântece de adolescent mult mai târziu, împrăștiate prin volum și după aia adunate într-un volum, chiar cântece de adolescenți, la editura Brumar, care nu e editura mea.
pentru că toți îmi spun, bă, tu ai și edituri, ești prea bogat, ce dracu, ai edituri. Și de ce n-ați avea? Păi nu știu, dar nu este. Păi da, păi nu este. Acesta e unul din fragmentele pe care l-am pregătit. Îi mulțumesc lui Alex Vasiliu, colegul nostru, pentru că a avut această inspirație, pentru că a realizat această emisiune. Era foarte dificil și foarte imprevizibil. Adică puteai să stabilești o întâlnire și să nu vină la întâlnire, pentru că în ziua aia ar fi fost prost dispus, să zicem. Nu mi s-a întâmplat. Nu ți s-a întâmplat. Unora li s-a întâmplat. Și da, în această emisiune o să mai îndosariem câteva astfel de incredibile povești cu Brumaru, povestite de el însuși. Dolhasca era un... Nu era un loc neapărat, era un topos. Era o... Și era o stare. Dincolo de, să zicem, ce a însemnat ca, pentru el, așa, în biografia lui. Nu. În primul rând, Dolhasca a fost locul în care a scris cel mai bine. Asta era Dolhasca. De aici imaginile paradisiace, pentru că la Dolhasca a scris, scria zilnic, scria ca după dictare și tocmai pentru că scria, îi se părea că nu el scrie, că cineva sau ceva scrie prin el, îi se părea că vede lumina, ca că lumina inspirat, imaterială. Nu? Așa se spune. Că... Sigur. Și aia a fost perioada în care probabil s-a simțit cel mai... spun un lucru care poate să pară banal, dar nu-i banal, e fundamental. A simțit că se exprimă până la capăt, că se exprimă cel mai bine. Cine citește corespondența vede că după aceea are niște crize de creație, că nu poate să scrie și atunci odată când nu poate să scrie începe și deruta existențială, să zicem, cam așa se întâmplă. Marin Preda ajunsese la nevroză. Nu e ușor pentru scriitorii. E ajuns să depindă fizic de scris. Dar Dolhasca, Emil Brumaru scria. Și pentru că scria, începea să pândească tot ce era acolo, ca și cum ar fi fost o parte esențială în poezia lui. Macondo al lui. Era... Exact asta era. Cu un zid, acolo s-a născut Julian Ospitaliero, acolo s-a născut detectivul Artur, mă rog, cu magaziile de țară, cu șanțurile, cu roa, cu bucătăriile, cu toate lucrurile acelea. Rufele de pe sârmă. Da, da. Acest univers a încercat Nicoleta Dabija, scriitoarea și cea care a îngrijit această ediție cu amintiri, 45 de scriitori care spun 45 de istorii cu Brumaru, sau poate chiar mai multe, aș zice. Nicoleta Dăbija a recreat la Muzeul Literaturii Române din Iași o cameră Brumaru. A adus și un somovar și un dulap îndrăgostit, avem imaginile, și Măraru și alte burieni într-o încercată vizualizare a ceea ce e greu să... Aceea ce e universul poetic sau recuzita poeziei. Și a reușit, pentru că sunt acolo și obiecte personale ale lui Brumaru și scrisul lui. În Sigur. Această aparentă dezordine avea o ordine a lui. Avea o ordine a lui și mai avea ceva. Lua foarte în serios obiectele. Mie asta îmi plăcea la el. Asta era o parte inocentă de copil mare. Da. Când castane, avea o perioadă în care colecționa sârme. Da, asta cu sârmele. Avea niște căni la care nu renunța, bea cafea într-o cană de lut, se spărsese ceașca, dar îi plăcea foarte mult. Ți-mi minte că prin 2010, nu mai știu cât, cu trenul a încărat de la Sibiu o imensă sticlă de șampanie goală, pentru că îi plăcea foarte, foarte tare. Avea tot felul de... L-am văzut odată vorbind mai bine... Pe care n-ocolise el, presupun. Nu, nici vorbă, nu bea. Dar îi plăcea sticla, că era așa borțoasă, nu știu cum să zic. Era o sticlă mai trupeșă. Mai. Altădată l-am văzut alegând un dovleac dintr-o grămadă imensă de pe marginea drumului, pe undeva prin Ținutul Secuiesc. Și vorbea cu fiecare în parte, îl descria cu o simpatie de parcă ar vorbi cu niște copii. Ia uite bă la ăsta ce moacă are, uite la ăsta ce caragios. Adică lua foarte în serios obiectele. Dar asta e important ce s-a făcut la Muzeul Literaturii din Iași, ce a făcut Nicoleta Dabija, pentru că sunt multe obiecte ale lui. I-am văzut acolo ochelari, el umbla uneori cu trei șiruri de ochelari pe piept, cu două sigur.
unii de distanță, le încurca șnururile, în fine, așa. Ce să zic, am fost de multe ori cu el și știu câte încăpeau în geanta lui. Încăpeau foarte multe lucruri în geanta a lui. Ceva bizar. Nu știu, avea de toate. Avea carnețele, avea cărți, avea câte o basma, avea tot felul de castane de nu știu câtă vreme, avea chei, avea sârme, avea de toate. De toate. De asta e, încă o dată, e frumos ce... N-aud regia, cred că ar trebui să aud mai bine, în fine. Aș fi vrut să fiu cumva ghidat în timp și în spațiu. Am o veste interesantă. Una din scriitoarele de aici, una din persoanele care l-au cunoscut pe Emil Brumaru, e cu noi, prin online-ul ăsta cuceritor. L-a cucerit și pe Brumaru asta. Bună ziua! Ioana Tătărușanu. Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație. Studentă la litere la Universitatea București, plecată de aici, de la Iași, și prietenă cu Emil Brumaru, da? Da, poate că nu am spus prieten, adică mai degrabă eu cred că îl consider pe Emil Brumaru foarte apropiat de sufletul meu și de parcursul ultimilor ani de liceu. Acum, formularea dumneavoastră, bineînțeles că mă onorează. Atunci să zic, așa cum ar fi zis el, un dovleac anonim între, da, dulce și suav răpitor, cum ar fi spus, cum erau versurile lui. Ai o întâmplare pe care ne-o poți povesti? Cum de era el apropiat generației tale? Cum reușea? Da, el a fost întotdeauna, și asta transpare și din lucrurile pe care le-a scris, a fost foarte apropiat și interesat de ceea ce se întâmpla în literatura contemporană, tânără și vie. Și eu l-am cunoscut pe Emil Brumaru întâmplător, când eram în clasa a noua. Veronica Deniculescu a avut o lansare a cărții ei, O vară cu Isidor, la Cărturești. Și se întâmpla ca atunci să lansăm cumva proiectul revistei din redacția care am făcut parte, Alecart, în timpul liceului. Să lansăm un proiect care se numește Alecart Junior, adresat elevilor de gimnaziu. Și atunci eu cumva trebuia să moderez un dialog dintre copii și Veronica Deniculescu. Și dumnealui a venit și s-a așteptat chiar în primele rânduri, pentru că el a avut niște colaborări cu Veronica Deniculescu și era o scriitoare foarte dragă și foarte apropiată lui. Și nu a spus nimic atunci, nu am interacționat în niciun fel, însă eu l-am salutat cu mult respect și cu multă admirație, așa, pentru că l-am recunoscut. Și emoțiile mele s-au amplificat în momentul în care mi-am dat seama cine se afla în fața mea. Însă la câteva săptămâni după, ieșisem de la școală, eram în Piața Unirii și am văzut traversând așa stația de tramvai cu niște sacoșe pline de mere, de zarzavat. Eram ce căra dumneavoastră îmi plânge acolo și l-am salutat. Dar nu m-am așteptat la un răspuns, l-am salutat oricum. S-a întors și el privirea după mine. După un timp să-mi scrie dumnealui pe Facebook că îi pare rău că nu m-a recunoscut și așa mai departe. Asta la început. După ceva timp am stabilit o întâlnire și a spus că își face ordine prin bibliotecă, biblioteca faimoasa, biblioteca lui Emil Brumaru, unde nu exista loc pentru încă un pas. Și mi-a spus că dacă nu vreau, dacă am citit asta, dacă am citit asta, era un om atât de viu și de activ, cum eu la vârsta mea nu am întotdeauna resursele să fiu. M-a întrebat dacă am citit asta, că e foarte important, că trebuie neapărat să parcurg lecturile astea. Și bineînțeles că am spus da unor cărți, unele dintre ele în ediții vechi, care nu mai apar, nu se mai găsesc acum decât poate pe la anticariate. Și m-am întâlnit cu niște sacoșe de... care putea costume niște sacoși așa imense de cărți. De la Emil Brumaru am 2600, am Flaubert, am niște cărți, am Baudelaire, am niște cărți fundamentale
Și înțeleg că a fost ca un îndrumător pentru tine, de te-a purtat prin... Îndrumător îl face percepția mea cumva, pentru că întâlnirile și dialogurile mele personal cu dumnealui au fost foarte limitate în timp, adică nu am, să spun eu, dialogat așa mult și constant, dar întâlnirile acelea scurte și foarte intense pe care eu le-am avut cu dumnealui mi-au dat mie curaj, impuls, cititorul care era Emil Brumaru și care, cum să spun, era evident într-o conversație obișnuită despre vreme, adică el nu trebuia să vorbească despre literatură ca să-mi dau seama ce fel de cititor este. M-au făcut pe mine să scriu și dacă ați folosit cuvântul îndrumător, da, îndrumător a fost momentul în care eu, agățându-mă de această întâmplare fericită de a-l cunoaște pe Emil Brumaru, i-am trimis un fragment dintr-o proză pe care am scris-o, cu emoția și curiozitatea oricărui om tânăr care scrie. Și când ne-am întâlnit cu sacoșele de cărți, mi-a spus după aceea foarte intimidat așa și rușinat ca un adolescent că avea de fapt scoasă la Xerox și un exemplar din ceea ce-i trimisese eu, dar că i-a fost foarte rușine să le scoată pe masă și să discutăm împreună. Și cu asta, jovialitatea lui în contrapondere cu timiditatea, sfioșenia lui, au făcut din Emil Brumaru, în ochii mei, un personaj nu doar literar, cât real, viu, care încă mă urmărește. Generozitatea lui se pare că este generozitatea unui mare artist, a unui mare scriitor. Se pare că cine e mare e și modest și e și generos. Mulțumim, draga noastră Ioana Tătărușanu, îți mulțumim și când vii la Iași, vizitează-ne, poate avem să ne mai spunem lucruri, uite, despre Brumaru sau despre ultimele cărți citite. Îți mulțumim mult! Ioana Tătărușanu există în acest volum pe care tocmai l-am arătat, Să fim anonim ca dovleci. Da, am zis bine, nu? Era și de vârsta lor, și de vârsta lui, da, și de nicio vârstă, era, nu? Era un om nebun după literatură. Și mă gândeam în timp ce vorbea Ioana că așa m-am prietenit și eu cu el, a fost suficient să, nu știu, da, ba, ce faci, nu mai știu, cred că despre proza lui Arghezi am vorbit, da. Ce faci, domne, și ce faci tu acolo, așa, eu eram preparator la facultate, 2003, mai știu, 5 minute eram de aceeași parte a baricadei, el avea ceva, era, acum mă gândeam în timp ce vorbea Ioana, ca primii creștini le ajungeau, era suficient un simplu semn, și deja erau frați, deja erau parte din aceeași comunitate, așa era și Emil Brumaru. Dacă adică simțea... dacă te-a simțit o clipă, exact, că ești cititor... Absolut, cititor adevărat, pentru că era și foarte exigent. Emil Brumaru avea un spirit critic foarte acut, adică nu-l puteai trebuia păcăli. Trebuia să reziști sarcasmelor lui? Nu am simțit neapărat, nu știu, l-am simțit întotdeauna ca pe un om care îi plăcea să... râdă, care accepta întotdeauna gluma, îngroșam foarte mult lucrurile și eu și el ca să ne amuzăm. N-am simțit niciodată că ar fi. Putea fi. În amintiri spui la un moment dat, tu le știi ce mi-e frică? Să nu mor. Păi, și ai plusat și ai aflat lucruri excepționale. Nu-i plăcea, și asta era chiar în anul în care s-a întâmplat, în 2018. Era frică să... Mi-a zis că e frică să moară în somn. Fără să știe. Mă rog, și în loc să tac, l-am întrebat ca nătărău, dar cum ați vrea să muriți? Adică, și a zis, păi asta e, că n-aș vrea. Și exact lecția poeziei lui... E printre... Era lipit de obiectele simple. Erau cum ar fi să nu mai bei cafea din cana aia borțoasă și ciobită, cum ar fi, nu? Să nu mai citești, cum ar fi să nu te mai uiți la femei, după doamne pe stradă și așa mai departe. Toată poezia lui, cuvântul esențial e bucurie. Chiar și atunci, sigur, e foarte multă melancolie acolo, e foarte multă pentru el... Și poemele ultime, sigur că sunt mult mai melancolice, mult mai încărcate de tristețe, de presimțire, dar pentru el moartea nu e lucrul la care sperie și încheie tot. Nu, e refuzul bucuriei de a fi aici, pe care acum. Și-o putea lui însuși acorda. Sigur. Aceste volume despre care vorbim astăzi,
și le omagim cumva munca aceasta, spun același lucru, că parcă vrem să păstrăm nu neapărat, adică da, păstrăm și opera, dar vrem să păstrăm și fragmente din viața, din personaj, din realitatea acestui personaj, care se împărțea cu toate generațiile și cu puștoaicele, cum spuneam, mie îmi plac alea care ies de la liceu Băncilă, cu contrabasul în spate, da. Ca niște teroriste, da? Cu violoncelul în spate. În aceste volume sunt surprinse bucățele din viață și mai am o bucățică din viață, așa cum l-a surprins colegul nostru, Alex Vasiliu, în emisiunea sa, cine știe câți ani sunt în urmă, nu mai știu să socotesc. Ce se întâmplă? Prima carte a apărut în 70, într-adevăr, dar a fost dusă cu vreo 3 ani înainte de Adi Cuzin, care venea la Dolhasca, având acolo și niște amoruri tulburătoare, dar care venea la mine, de fapt. Și între momentul în care a fost predat volumul și până a apărut, au trecut vreo 3 ani, cam așa. În presă chiar am debutat la 27 de ani, deci, iar cu volum la 31 de ani. La un an nou, din 67, eu neavând unde să-i cazez decât la spital, adică am golit spitalul, numai boxa de naștere funcționa. Dar să știți că de sărbători la țară nu se prea stă în spital. Țepeneag venise cu actuala lui soție, Mona, și a vrut un salon singur pentru el. Ceilalți au stat în alt salon, iar Dimov nu a vrut deloc în spital. A spus că el numai mort intră acolo. S-a așezat așa, țin minte, scena în fața treptelor, s-a pus la pământ și ca o scândură. Da? Trebuie să-l sculăm și a dormit la mine. Eu nu aveam atunci aia. Eu stăteam în gazdă. O gazdă foarte gospodăroasă, care cred că mi-a influențat poezia extraordinar de mult. O stat cu mine în cameră. Eu aveam două camere. Și-o dormit, că aveam două, patru, largi, mari. O dormit la mine din nou. Pe mine, adică, cumva eu mă simțeam că am pierdut. Pentru mine, oniricii au avut o importanță absolută. După aia, Dimov m-a prezentat lui Bănulescu, la Luceafăru, Ștefan Bănulescu, care iarăși a avut o mare importanță, pentru că a început să mă publici, eu trimiteam din Dolhasca, luni, sâmbătă apărea, sau nu știu cum, Luceafăru. El a fost foarte puțin, un an sau doi a fost redactor șef, mă publica fulgerător, adică era chinuitor într-un fel, că eu, acum scriam ca să am ce dat trimite lui Ștefan Bănulescu. Da, mi-e dor de plovărul lui Brumaru. Inclusiv Premiul Național de Poezie Mihai Eminescu pe scenă a fost cu... Avea câteva fetișuri vestimentare, adică când se amoreza de o maletă, de un pulover, de un hanorac, așa, nu îl mai părăsea câțiva ani. 2-3 ani știai că așa va umbla. Da. Emisiunea este excepțională și mai este un fragment pe care dacă nu-l dăm acum, nu mai apucăm, te rog să asculți. Vă rog, prieteni. Femeia cu majuscule. Știu eu, femeia e mai intimă, care își lasă majusculele deoparte. Femeia cu minuscule. Foarte frumos. Da, cred că aia e mai apreciată de cel care scria. Apropo de asta, când am avut o perioadă foarte lungă în care în fiecare zi îmi notam să nu uit că sunt poet, pentru că, într-adevăr, la un moment dat uiți. Era ca un fel de rugăciune. Mi-am notat aici femeia cu minuscule. Da, a fost momentul suprem al emisiunii. Femeia cu majuscule? Nu, domnule. Femeia cu minuscule. Să ne notăm. E o Da, el idee. Avea asta. Domnule, nu necuvinte, cuvinte. Cât mai obișnuite, cât mai concrete. Tocite, cât mai nenorocite, cât mai, da,
Nu, șifonate, boschite, sigur, ar fi zis el. Nu idei înalte, abstracte, nu, rouă, gard, bostani, pisoi, damigene, dulci, latrine cu hârtii murdare. Aia e poezia, e în lume. Trebuie numai să vină privirea de care are nevoie ca să se poată concretiza și să o aranjeze. Da. Este important, am impresia, nu, n-am găsit aici. Mihail Șora a spus la un moment dat, atunci în preajma dispariției sale, că singurul gest pe care îl putem face este să citim, nu să ne apucăm să ne exprimăm despre, să citim. Da. Asta propui și tu, și editura Polirom, și editura Muzeului Literaturii Române, să citim despre și Brumaru. Și mai apar. Eu știu că sunt texte inedite în proiectul pe care l-avea cu Zamfira Zamfirescu, tablourile cu îngeri și poemele cu îngeri. Trebuie să apară la editura Casei Radio un album foarte frumos cu înregistrările, Emil Brumaru recitându-și poeziile. Cum îți explici această efervescentă și tinerească, așa cum am zis, postumitate? Păi, doar fiindcă era pe rețelele de socializare? Nu, sunt foarte mulți. Credeți-mă că sunt zeci de cenacluri și de... Nu. Nu știu, Emil Brumaru chiar era un poet iubit. Asta e clar. Poate pentru că, nu știu, cu el era mai greu, mulți spun că le era mai greu să se apropie de el și, într-adevăr, nu era un om, cum să zic, care se deschidea ușor. Avea țepii lui, da? Dar cu poezia lui te împrietenești repede și pentru totdeauna. Și nu e un poet facil în niciun caz, e un poet cu niște adâncimi și cu... Contează vârsta la care îl citești? Ce nu zici? Cred. Eu cred că de la nu, în sensul că recitind, fiul meu... Nu, dar recitind la o vârstă diferită, sigur, îl rafinezi sigur, diferit? Sunt etaje diferite ale poeziei lui Emil Brumaru, ca în cazul oricărui mare poet. Tot redescoperi. Tot. Deci așa cum nu ne-am plictisit cu el pe aici, pe Lăpușneanu, pe la librărie, unde nu lipsea, și imagina librăresele așezate în raft, să ajungi la ele cu scara, da? Toate astea sunt, fac parte din legendele urbane, dacă vrei, din ceea ce înconjoară ființa. Păi sunt câteva personaje care cred eu că definesc sau că sunt foarte consistent Iașul cultural. Au fost Mihai Ursachi, Cezar Ivănescu, câțiva astfel de poeți, Emil Brumaru. Nu întâmplător, legendele se nasc în jurul autorilor foarte, foarte buni. Și da, și în jurul actorilor foarte mari. Și în jurul actorilor, și în jurul pictorilor, și așa mai departe. Și mă gândeam în timp ce spuneai că el colecționează obiectele și se referă la ele, Dragoș Pătrașcu, de exemplu, are același stil de ready-made-ul, e făcut din lucrurile pe care le întâlnește și colaje, pe care le iubește. Sigur. Le înțelege iubindu-le sau le iubește pentru că le înțelege. Da, cred că el a curatoriat, ca să zic așa, o expoziție de pictură erotică într-un fel la unul dintre fili anul trecut, dedicată lui Emil Brumaru. Se întâlneau într-un anumit punct și probabil mari artiști se întâlnesc întotdeauna. Putem să devenim cititori mai buni citind Brumaru? Da, da. Putem, în primul rând, să devenim cititori, putem deveni cititori... Bun, e o poezie foarte rafinată, e o poezie care îți ascute simțurile. E o poezie care îți, mă rog, care te pune în fața unor... Care reașează lumea, o pune într-o sintaxă la care nu te așteptai. Și atunci asta, sigur că îți provoacă foarte mult imaginația. Da, putem. Singurătatea îmi place, nu-mi place, spunea în emisiune și păcat că nu mai am timp acum să dau, dar am nevoie de singurătatea asta și stau în ea ca într-un ou și dacă îmi spargi coaja, mă supăr, scot ciocul și ciupesc. Atât de... și felul în care vorbea era atât de armonios și de vizual, încât da, eu chiar am văzut ceva care te... ciupește dacă îl superi un pic pe domnule, lasă-mă în pace. Crea efectul ăsta rar, foarte rar, că în momentul în care își povestea tristețurile și neîmplinirile și eșecurile amoroase, toată lumea râdea. El era foarte trist, dar toată lumea râdea. Nu avem cum să fim foarte triști, că avem volumele, avem opera, 4, 5, amintiri cu el. Prieteni,
citiți Brumarul, citiți în general, fiți cititori mai buni, dacă poet, cum era, să nu uiți să fiu poet, spune el. Un fel de mantră. Hai să citim. Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu foarte mult!